Satul Valea Poienei a primit astăzi cu brațele deschise peste 150 de elevi. Astăzi, 1 aprilie 2026, natura nu a fost singura care s-a trezit la viață. Pădurea Valea Poienei a răsunat de energie, entuziasm și voie bună, odată cu desfășurarea ediției din acest an a Crossului Primăverii. Într-un cadru natural de poveste, elevii și cadrele didactice s-au bucurat de aer curat, liniște și frumusețea locului, demonstrând că mișcarea în natură este una dintre cele mai sănătoase și frumoase modalități de a începe primăvara. Competiția a fost organizată pe 6 secțiuni, oferind șanse egale tuturor participanților, clasele 5 până la 6, clasele 7 până la 8 și liceu. Valea Poienei înseamnă natură autentică, liniște și tradiție. Un loc unde pădurile, animalele sălbatice și peisajele pitorești creează cadrul perfect pentru activități în aer liber, sport și relaxare. Evenimentul a fost coordonat de o echipă dedicată de profesori: Ungureanu Adrian, Rotariu Alin, Marian Eugen, Vovciuc Ionel, Dăscălescu Adrian și Mălai Mihai. Mulțumim partenerilor care susțin educația prin sport: Primăria orașului Dolhasca, Ocolul Silvic Dolhasca, ISU Dolhasca Fălticeni și Școala Gimnazială Budeni. Recunoștință echipei de sprijin pentru implicare și siguranța evenimentului: profesoara Ichim Gabriela, Pădurariu Petronela, Sahru Alexandra, Cigoli Mariana Anisia, Tudosă Adina, Vârlan Adrian și Iacob Natasha. Mulțumiri speciale domnilor Găitan Petru și Balan Vasile pentru amenajarea impecabilă a traseului. Felicitări tuturor participanților pentru ambiție, energie și spirit de fair play. Valea Poienei, locul unde natura inspiră mișcare, sănătate și bucurie.